Salutare tuturor! În acest video vă arăt ce modificare am făcut la Stihl 231. I-am mai adăugat un prezon pentru o prindere mai bună a lamei. I-am mai pus un prezon. Așa arată acum. Al meu este un model din 2017. Acesta este capacul lui original, cu care vine într-un singur prezon. Uitați cum arată aici. A scăpat lanțul de câteva ori și a și decupat partea aceasta de desubt. Nu-mi place deloc cum vine cu un singur prezon. Și ce am mai făcut? I-am pus o tabliță aici, dacă puteți observa, în caz că sare lanțul să nu mai decupeze plasticul. Și are și rotiță motrică i-am pus. I-am mai dat și o găurică aici la tobă, să răsufle un pic mai bine. O să-i cumpăr o lamă originală. Aceasta este veche, folosită. Totuși merge cât de cât. Mulțumesc colegului Adrian Lupu pentru sugestie. El mi-a spus ce trebuie să fac aici. Cam asta am vrut să vă arăt în acest video. ...231 din 2017. Și aici am gheara ruptă. Am prins un lemn de fac tare și a și rupt. Este prima drujbă de calitate care am cumpărat-o. 231. Și am mai cumpărat la Husqvarna o lamă nouă X-Force de 45 cm. Bun. Vă mulțumesc pentru vizionare și sănătate tuturor!